Bun găsit, dragi fecioare, la mesajul îngerilor pentru luna ianuarie. Vreau să vă reamintesc, este o citire generală și nu se poate potrivi tuturor. Pentru ceva mult mai personalizat, poate sunteți interesați de o citire personalizată în tarot sau poate de o astrogramă, de previziunile astrologice pentru următoarea perioadă. Poate sunteți interesați să deslușiți misterele destinului vostru, ce practic v-ar putea ajuta să vă faceți o viață așa cum vă doriți. Eu vă aștept cu mare drag cu un mesaj la adresa de mail sau de Facebook pe care o găsiți în descrierea videoclipului. Dar până atunci, haideți să vedem care sunt totuși previziunile generale, care sunt mesajele generale pentru toți cei care sunteți născuți în zodia Fecioară. Mesajul Spiritului pentru această lună vine de la Arhanghelul Metatron. Ei bine, luna ianuarie vine cu niște, aș spune eu, un sprijin din partea acestui arhanghel. Un sprijin care să vă ajute, să vă ghideze în ceea ce aveți de făcut în această lună. Te va învăța și îți va arăta calea. Te afli în acest punct precis din viața ta pentru că anumite semne ale trezirii spirituale apar în tine pentru a te înălța, pentru a evolua. Atenție, faceți parte dintre cei aleși. Și cu siguranță există acolo o misiune de îndeplinit. Toți avem o misiune pe acest pământ. Mulți o aflăm, mulți, din păcate, nu. E posibil ca la voi să se arate ceva revelator pentru voi în această lună. Luna ianuarie vine cu a-ți arăta ceea ce meriți. Toți merităm ce e mai bun de la această viață. Îngerul Astara îți spune așa: meriți tot ce e mai bun. Caută să ajungi până la stele cu visele și dorințele tale. Și să nu mai faci compromisuri. Compromisuri pe care poate le-ai făcut de multe ori. În relațiile tale, poate ca să obții ceva, poate la jobul tău. Este o lună purificatoare pentru voi. E o lună în care ai putea să aduci mai multă claritate în relațiile tale cu ceilalți. E posibil să îți alchimizezi acele emoții inferioare, chinuitoare și să-ți transcenzi anumite temeri pe care tu le ai. Ai putea în această lună să-ți vindeci într-un mod miraculos suferințele de orice natură. Poate unii aveți probleme de sănătate, poate unii aveți suferințe legate de relațiile voastre. Nu întâmplător, cărțile ne-au vorbit de compromis. Compromisul întotdeauna doare. Doare. Că te compromiți odată, te compromiți de două ori, dar când ajungi să faci compromisuri la nesfârșit pentru relațiile tale, ajunge să fie suferință. Ei bine, cumva luna ianuarie vine să te ajute să fii mai încrezător, încrezătoare și să purifici această parte din tine care își dorește să se compromită numai să fie bine. Pentru că toți ajungem la un moment dat la concluzia că nu se merită. Mai ales în situațiile în care compromisurile noastre nu sunt apreciate. Da, e posibil să fii dezamăgit, posibil ca unii oameni să plece din viața ta, să nu aprecieze că ai făcut niște compromisuri până acum și că acum e și dreptul tău la a trăi, la
De obicei, oamenii care sunt obișnuiți cu compromisurile noastre, când nu mai facem acele compromisuri, dispar. De ce? Pentru că nu se mai pot folosi de noi. E bine, Arhanghelul Gabriel îți spune așa: mergi înainte. Folosește energia oricăror dezamăgiri pentru a hrăni proiectul vieții tale cu o emoție autentică. Autenticitatea e mult mai valoroasă. Acest mesaj a venit ca o asigurare, indiferent ce repercursiuni are această lună asupra ta, să știi că ești protejat, protejată. Se spune că atunci când Dumnezeu ne dă ce ne dorim, este voia sa. Iar atunci când nu ne dă ce ne dorim, este protecția sa. Să ținem minte asta. Dragilor, la voi luna ianuarie vine cu ceva conștientizări legate de scopul vostru divin, de ce e nevoie să faci în viața asta. Pentru că, repet, toți avem un scop. Toți am venit cu o menire. Putem afla asta din harta natală. Ei bine, avem un mesaj suplimentar pentru voi, 4 de bâte. Este o carte cu o energie foarte pozitivă, mulțumire, pace, abundență. Este finalizarea cu succes a acestei luni din viața ta. Finalizarea unui proiect cu succes. Ei bine, asul de monede este energia generală pentru voi. Poate fi vorba de o lună ce deschide o etapă mai abundentă, prosperă în viața ta, un flux de abundență, o asociere promițătoare. Poate fi vorba de o lună în care ai parte de un nou început, mai sigur, mai stabil, poate în relațiile tale. De ce? Pentru că renunți la compromisuri și lucrurile se schimbă. Asul de bâte. Cred că mulți dintre voi nu ați premeditat sau prevăzut acest nou început. El apare sub o formă a unei oportunități interesante. Poate fi vorba de o promovare la care nu te aștepți, o situație ce vine așa pe nepusă masă să-ți schimbi viața aici și acum. În acel aspect în care poate acum ești nemulțumit și ți se pare că faci multe compromisuri. 8-ul de monede vine să ne arate că este o schimbare ce necesită munca ta, necesită efortul tău. Vei munci. Nu vine nimic gratis, cu alte cuvinte. Dar este și o lună în care priceperea ta este răsplătită. Poate mai înveți ceva luna asta, legat de un anumit domeniu. Este posibil să vă apucați de niște cursuri unui dintre voi. 4 de monede mi-arată cumva reticența ta la această schimbare. E posibil să cam ții de ce e al tău. O teamă din aia, nu dau vrabia din mână pe aia de pe gard. Nu uita că ești protejată pe parcursul acestor schimbări. Poți lua decizii bune dacă dai drum, dacă te deschizi schimbărilor și nu ești atât de posesiv, de fixat pe ceea ce ai acum, în acest moment. Turnul este o experiență de viață revelatoare pentru tine. Și cumva aici vine să-mi confirme, chiar dacă nu ești tu de acord cu schimbarea, chiar dacă tu ții cu dinții de ce ai, va veni schimbarea vrei, nu vrei. E un eveniment important, o revelație puternică care te conduce către schimbare. Dar e nevoie să conștientizezi asta și să-ți întinzi aripile, să zbori, să-ți dai voie să pleci din locul în care ai fost, poate de lângă oameni, lângă care ai stat, pentru care te-ai compromis. 5-ul de monede mi-arată
gândurile tale predominante, pentru că se întâmplă ce se întâmplă, chiar poate ai să-ți aduci aminte de această citire și să încerci să schimbi acest lucru, pentru că tarotul e util la a vedea ce putem manifesta și noi putem schimba acea energie. Cinciul de monede este energia omului care se crede abandonat, privat de tot ce e mai bun, gândurile negative predomină, e frica de sărăcie, frica că nu o să am, că nu o să pot, că o să fiu singur sau singură. Da? Sunt tot felul de frici care apar în momentul schimbării, la care ești supusă, vrei, nu vrei, luna ianuarie vine cu această schimbare. E o nesiguranță, cu alte cuvinte. Nu uita, ești protejat, protejată, mergi înainte și folosește energia acestor dezamăgiri ca să hrănești proiectul nou din viața ta. E foarte important să-ți aduci aminte. Ridică-te, muncește și dă-ți voie să profiți de această oportunitate. Și poți să dai la începutul videoclipului să îți reamintești ce am spus vis-a-vis de lucrurile care nu merg în viața noastră. E protecția divină. Dar haideți să vedem și un sfat din partea cărților pentru voi. Soarele. Soarele îți spune: trăiește aici și acum. Cinciul ăsta de monede mi-arată cumva o proiecție a ta. Gânduri negative. Nu o să am, nu o să mai am, nu o să mai fiu, nu o să mai... Da? Trăiește aici și acum. Acum ești bine, ai ce mânca, ai ce bea, ai un acoperiș deasupra capului. Ești bine. Bine, mult mai bine față de multă lume de pe pământul ăsta. Totul se schimbă în viața ta. În bine, bineînțeles. Pentru că toate aceste evenimente ne duc spre schimbări pozitive. Totul se poate schimba în câteva săptămâni de aici încolo. Dragilor, vă urez o lună minunată. Absolut toate schimbările, că vin bruște, că vin cu energii intense, toate ne aduc schimbări pozitive în viața noastră. E foarte important perspectiva pe care noi o avem. O lună minunată vă doresc și nu uitați că aștept cu mare drag mesajul vostru. Vă pup!